Este un videoclip trist. Acesta este un videoclip trist pentru că m-am dat la aceste mașini și nu m-am bani. Am dat 20.000, cum am aici 3.000 mai am dat 20.000 pe o mașină de poliție și i-am dat pe o mașină, un Mini Cooper și n-a avut ufă. Și în joc s-a văzut ufă și n-a avut. Și am șters o mașină și n-a avut ufă oricum. Și nu știu de pe Game Guardian, nu știu de pe ce a făcut ăla, dar eu n-am Game Guardian, că nu știu de pe ce a făcut, dar e ceva Anonymous. M-a văzut și mi-am pierdut o grămadă de bani. Acesta este un videoclip trist și hai să mai începem, ne turnăm mașina, să jucăm, să mai facem și noi bani, că nu mai vrea, că mulți mă cunosc că fac eu drăcii ca să fac bani pe car parking, dar nimic nu e adevărat. Nu știu, fraților, ce să mai fac? Nu știu ce să mai fac, fraților. Să-mi turnez mașina, că altfel nu știu ce să mai fac. Sunt dezamăgit total. Nu băgați în seamă, fraieram și oamenii cum era eu mai bine, că na. Doar vreau așa să fac banii. Aici mi-am mai luat și le aveam pe toate în afară de asta, dar mi-am luat-o și pe asta mică în față. Și o să le pun pe ăștia mici, chiar stă frumos. Uite ăștia mici aici. Numere de matriculare, pac. Ăștia. Și uite așa. Uite, cam așa e mașina. Ai vrea să fac misiunile, să fac bani. Am trecut de la început. Ai vrea să fac misiunile, să fac bani. Asta 41 de minute, dar nu pot să fac misiunile, adică sunt cam grele. Cam grele e să-mi termin full-ul, să-mi bag benzină. Că restul... Dar nu o să stau 2 ore pe telefonul ăsta și pe ăla. Da, aș vrea să fac misiunile, dar nu le fac. Poate pe ăsta, da, dar pe ăla nu lasă, că m-am timp până să le fac. Nu știu. Hai să revenim de meci. Boșii mei, am găsit romul gol. Nu face nimeni roleplay. Am găsit romul gol. Nu știu ce să facem. Vedem câți bani am făcut aici. Poc. E bine. S-am făcut ceva bani, e bine. Merge repede mașina. Are 420 HP. Merge repede. Să farmă mai greu. Vreau să aibă mai mult HP, dar în fine, lasă așa. A avut un ursul nou. 1956 HP. 56. 1950 ceva. 56. Ursul ăla nou, pe șmecherul pe HP. Cred că o să închidem videoclipul. Vreau să vă spun ce prostie am făcut, dar e prea prostie. Și nu știu ce să facem. Vreau să dau vreau să dau giveaway niște bani, dar nu vă mai dau când mai fac și eu. Am rang de expert. Oricum nu. Pentru ce mi s-a întâmplat. N-aș mai vrea. Pentru ce mi s-a întâmplat, nu aș mai vrea. Mai zic ceva pentru ce mi se întâmplă, n-aș mai vrea să mai zic ceva.
Pot să vă dau mașina asta dacă vreți giveaway. Sau mașina asta giveaway. Eu nu vreau să mai consum din bani, că deja m-am consumat. Aveam 4.000, mi-a mai rămas 4.000, dar mi-am cumpărat asta cu 50k de la 1. Că a pus acolo și am donat-o și... Asta am multe, le am cu bănuți. 50 de bănuți în față, 100 cred că în față, nu mai știu cât este. Toate ăștia din față, toate ăștia din spate. Am o grămadă cu bănuți la tine, stai puțin. Ăștia pot să vi le pun pe toate, pe multe mașini. Gratis, na. Să le aveți și voi deblocate, nu știu. Ăsta nu ăla. Uite aici, nu știu. Încă aici unul pe față, unul pe față, unul așa, așa. 2 lucruri cu bani și 1, 2, 3, 4 cu bănuți din joc bănuți. Și spoilerul cu ăsta pe lângă e așa. Deci avem, e bine să avem și cu bănuți și cu bani. Avem. O să mai facem un alt episod, am vrut să văd pentru închistarea asta. Și baba și papa.